Bine ne-am revăzut la al doilea episod despre Cain și Abel. Adam și Eva au avut doi fii, doi băieți. Acești fii erau foarte diferiți unul de altul. Primul, Cain, era mai independent, mai neascultător, avea idei de revoltă împotriva lui Dumnezeu mai târziu, pentru că el considera că Dumnezeu le-a făcut părinților lui o nedreptate în momentul când a blestemat pământul, când i-a dat afară din grădina Edenului. Considera că Dumnezeu este nedrept, că a fost prea aspru cu ei și așa mai departe. Celălalt băiat era însă ascultător, era supus, considera că Dumnezeu este drept în judecățile lui. În fine, acești doi băieți a fost bucuria familiei lor. Ei erau duși în grădina Edenului, la poarta grădinei Edenului, să vadă locul de unde au plecat. Era o diferență mare între cele două lumi, lumea din afara grădinii și lumea dinăuntru grădinii, pentru că în grădină era totul verde, era totul armonios. Afară din grădină, copacii începuseră să își lepede frunza, moartea era prezentă în afara grădinii. Înăuntru însă era foarte, foarte plăcut, foarte de dorit ca cineva să locuiască acolo. Și părinții îi aduceau pe acești băieți și să le spună: uite, noi am păcătuit, Dumnezeu a trebuit să ne scoată din grădină. Acesta a fost căminul nostru dintr-un început. Poarta grădinii, acolo unde mult timp au stat doi îngeri și au păzit intrarea să nu intre cumva omul să mănânce din pomul vieții, era locul lor de pelerinaj, locul de aducere aminte, locul chiar de întâlnire cu Dumnezeu. Pentru că pe atunci Dumnezeu comunica cu oamenii răi sau buni în mod direct. Mai târziu însă această prezență divină s-a retras și omul n-a mai beneficiat de ea. Aici, la poarta grădinii Edenului, această frumoasă lucrare pe care a făcut-o Dumnezeu pentru om, le-a fost cerut să aducă fiecăruia câte o jertfă. A fost modul lui Dumnezeu de a testa pe acești doi băieți, așa cum i-a testat pe Adam și Eva. Li se cerea să aducă o jertfă care să fie o jertfă de sânge. De ce de sânge? Dumnezeu este setos de sânge? Ca alți zei? Pentru că din istoria altor popoare știm acest lucru. Nu, este vorba de faptul că păcatul care a intrat în lume nu putea fi eradicat decât prin jertfa Fiului lui Dumnezeu. Iar ceea ce Dumnezeu a făcut cu Adam și Eva atunci când le-a demonstrat, practic, această lecție a jertfirii, în momentul când a adus acel miel pe altar, li s-a explicat: mielul acesta reprezintă pe Fiul lui Dumnezeu care ridică păcatul lumii prin jertfă. Deci era nevoie de o jertfă. În momentul când cineva nu accepta această jertfă, nu accepta nici răscumpărarea sau ceea ce ar fi făcut, va fi făcut Dumnezeu prin Fiul Său la cruce, adică jertfirea pentru păcatul omenirii. Li s-a cerut câte o jertfă băieților, ei s-au supus amândoi. Până la un anumit moment nu a fost nicio diferență între cei doi. Pe lângă jertfa de sânge, li se cerea și o jertfă de mulțumire, care era adusă din primele roade ale pământului, ale muncilor. Cain s-a oprit la această jertfă, o jertfă de mulțumire. Era mai mult o jertfă a mulțumirii de sine, pentru că el a reușit prin eforturile proprii să obțină roade bogate.
și astfel le aducea lui Dumnezeu. Dar el nu a acceptat partea a doua a cerinței divine și anume să aducă ca jertfă un miel. Sigur, trebuia să apeleze la fratele său care era crescător de animale, el era legumicultor. Aceasta era dincolo de demnitatea sa pentru că fratele celălalt era mai mic, nu prea dorea să-i asculte sfatul pentru că el considera că trebuie să fie ascultat în toate de cel mic, nu invers. Abel a insistat față de Cain să nu aducă o jertfă incompletă, parțială lui Dumnezeu, care nu va plăcea cu siguranță înaintea cerului. Și atunci el s-a supărat. Mai era și problema că viața aceasta temătoare de Dumnezeu, ca să-i spun așa, a lui Abel, era o mustrare continuă pentru modul neascultător, răzvrătit în care se purta Cain. Și atunci, pe lângă această mustrare continuă, mai primește și sfatul de a aduce o jertfă mai bună, pentru că nu era completă jertfa care o aducea Cain în acest moment, doar prin roadele pământului. Ce se întâmplă în continuare? Nu se întâmplă nimic înainte ca Dumnezeu să trimită un înger și să-i spună lui Cain, vezi că te-ai mâniat. De ce te-ai mâniat? Nu este de vină fratele tău că jertfa ta nu este primită. Semnul primirii era focul din cer care cobora peste jertfă, ceea ce s-a întâmplat în cazul lui Abel, iar la Cain, bineînțeles că această aprobare divină nu a venit de nicăieri, pentru că nu era conformă cerințelor lui Dumnezeu. Deci acest înger îi spune lui Cain, nu fi supărat pe Abel, pentru că nu el este de vină. Este modul tău de a proceda care trebuie să suporte niște ajustări. Și deci nu trebuie să te superi pe fratele tău. Trebuie să-ți revizuiești atitudinea. Și cu toate acestea, nici argumentele, nici rațiunea, nici afecțiunea pe care ar fi trebuit să o poarte fratelui, nu l-au împiedicat să facă gestul uciderii fratelui său. Este interesant că și în acest caz, precum și în cazul lui Adam și Eva, Dumnezeu nu-l pedepsește imediat. Nu-l omoară cum merita, ci vine, discută cu el și spune trebuie să faci binele, răul îți va aduce probleme. Deci, cumva Dumnezeu îngăduie ca acest Cain, chiar cu purtări de felul acesta, să trăiască. Este și un mod, în primul rând, milos al lui Dumnezeu de a privi acțiunile oamenilor și al doilea lucru pentru care l-a lăsat în viață este ca să se vadă consecința neascultării. De aceea Dumnezeu nu va putea să tolereze la infinit astfel de purtări. Va veni o zi când inclusiv oamenii răi, cei care s-au răzvrătit împotriva lui, vor avea de plătit. Asta din cauza că El este un Dumnezeu al iubirii. Păi, cum se potrivește pedeapsa cu iubirea? Ca ceilalți care vor trăi, să poată trăi, e nevoie de un anumit climat, un anumit ambient pe care prezența răului l-ar împiedica, l-ar strica. Și atunci Dumnezeu este nevoit să anihileze răul la un moment dat, cum s-a întâmplat cu neamul acesta păcătos, care este urmașul lui Cain la potop. Oamenii au devenit atât de răi încât, până la urmă, Dumnezeu, chiar dacă este iubire, a zis până aici. Și lucrul acesta se va întâmpla din nou la final. Vedeți că lumea noastră nu are o dezvoltare, o evoluție prea bună.
lucrurile merg din rău în mai rău și așa, asta este direcția pe care a prezis-o Biblia. De aceea este nevoie la un moment dat ca Dumnezeu să intervină și să recreeze lumea noastră, să o facă o lume mai bună, o lume în care să putem trăi liniștiți. Despre această istorie a potopului vom vorbi data viitoare, când vă invit să ascultăm din nou o intervenție divină, de data aceasta radicală a lui Dumnezeu, de îndepărtarea răului, pentru că Dumnezeu are cele două aspecte ale caracterului său. Are milă, dar în același timp este și drept. Mila este cea care ne păsuiește, ne așteaptă, ne tolerează, dar harul va fi închis la un moment dat și de aceea este nevoie ca să profităm de harul lui Dumnezeu, de mila sa, cât timp se manifestă în viața noastră. Până data viitoare, vă urez toate cele bune și nu uitați, Biblia trebuie citită. La revedere!